Băcăoanii din 11 cartiere rămân 24 de ore fără apă la robinete. Compania regională de apă Bacău anunță că va fi sistată apa potabilă din cauza unei defecțiuni apărute pe conducta de transport. Așa se face că, până miercuri seară, aproximativ 70.000 de băcăoani nu vor avea apă la robinete. Pentru remedierea defecțiunii apărute la vană și compensatorul de pe conducta de transport DN600, care alimentează cartierele din zona nord și centru ale municipiului Bacău, este necesară sistarea apei potabile în intervalul 28 februarie, ora 22, 29 februarie, ora 22, pentru abonații cu punctele de branșament în următoarele zone: cartierul CFR, Gară, Miorița, cartierul Nord cu strada Depoului și Bradului, cartierul Bistrița Lac, Autogară, cartierul Zimbru, Centru, strada Nouă Mai Războieni, Alea Parcului, Sturza, Vasile Alexandrii și Oituz, strada Mihai Viteazu, strada Milcov, respectiv numerele impare, strada Stadionului Carpați și Garofiței și cartierele Cornișa 1 și Cornișa 2. Și băcăoanii din celelalte zone ale municipiului ar putea avea apă cu debit și presiune scăzute, spun reprezentanții CRAB. De această defecțiune apărută la această vană sunt afectați aproximativ 70.000 de cetățeni ai municipiului Bacău. În perioada menționată, în timpul manevrelor de golire-umplere a rețelei de distribuție, pot apărea fluctuații de debit și presiune și la alți consumatori din municipiul Bacău. Pentru a evita efectele negative cauzate de lipsa apei, compania de apă recomandă utilizatorilor afectați să-și creeze rezerve de apă potabilă pentru intervalul de timp alocat lucrărilor. La reluarea programului de furnizare a apei, în anumite zone ale municipiului Bacău pot apărea fenomenul de turbiditate, apă murdară. Pentru băcăoanii care locuiesc în cartierele din zona nord și centru ale municipiului Bacău, va fi sistată apa potabilă în intervalul 28 februarie, ora 22, 29 februarie, ora 22, din cauza unei defecțiuni pe conducta de transport.